fermecător, unde toți copiii uită de-al părinților dor, unde trăim povești și o aventură adevărată, unde ne-am făcut prieteni pentru prima dată. Hey, hey. Dumbrava minunată, e un loc plin de culoare, în grupa buburuzelor în fiecare zi e soare. Cu doamna Anca și Alina învățăm cu voie bună să fim prieteni, să zâmbim în fiecare săptămână. Suntem mici, dar avem inimi uriașe, mereu curioși cu fețe drăgălașe. Grădinița noastră dragă este ca a doua casă, unde draga noastră bonăsea ne face ziua mai frumoasă. Lumea buburuzelor e un loc fermecător, unde toți copiii uită de-al părinților dor, unde-i trăim povești și o aventură adevărată, unde ne-am făcut prieteni pentru prima dată. Cântăm, dansăm, pictăm în zori, visăm la fluturi, la norișori, în grădinița minunată cu inimi colorate. Trăim povești și aventuri adevărate. Ciprin, Petru și Matei, ei sunt primii băieței. Când prezența se citește, atunci nimeni nu vorbește. Adonis și Rareș sunt Iacob, dar nu frați, dar sunt cu minți ascultători, pe ei să îi urmați. Matias, Răzvan și Filip, trei muschetari frumoși, încheie lista de băieți, sunt foarte curajoși. Lumea buburuzelor e un loc fermecător, unde toți copiii uită de-al părinților dor, unde-i trăim povești și o aventură adevărată, unde ne-am făcut prieteni pentru prima dată. Buburuzele fetițe sunt ca niște zâne cu agrafe și codițe, îngerași veniți pe lume. Dar la două fete minunate, una are păr de aur, altă păr de avanos, sunt frumoase și deștepte, minunate fete. Petra, Iris și Eliza sunt micuțe, dar voioase, ele nu se dau bătute, că sunt tare curajoase. Ilaria, Alina, Ariana, trei fetițe prietenoase, știu să împartă jucării dintre cele mai frumoase. Rebecca și Aura, prietene din prima zi, vesele și zâmbitoare împreună orice-ar fi. Elena, Daria, Anisia, buburuze drăgălașe, cu sufletul curat și bun și inimi uriașe. Anastasia, Mera și Sabina, istețe curioase, de jocuri, basme și povești, din cele mai frumoase, din cele mai frumoase. Lumea buburuzelor e un loc fermecător, unde toți copiii uită de-al părinților dor, unde trăim povești și o aventură adevărată, unde ne-am făcut prieteni pentru prima dată.